De acum, Navara va deveni un fel de academie angajată pașnic în studiul intens al artei. Nici o femeie nu va mai tulbura progresul minții. Nici o distracție nu ne va mai distrage de la scopul nostru principal. Să dobândim faima cu care putem să învingem timpul. Bun. Next. Așa. Hei, stai așa. Ce? Cum? Aliniatul 46, punctul M. Oricărei persoane de sex feminin este interzisă apropierea la mai puțin de 1 kilometru de mine. S-a publicat deja monitorul oficial? Da? Majestate, e vorba despre mine și despre Jacheneta. Am greșit, îmi pare rău, ne-au prins cu dânsa în trânsa. Bun. Dar cine e dânsa și cine e trânsa inculpat? Majestate, eu n-am nicio vină. Ne plimbam prin parc, eu cu Jacheneta și mergând așa ne-am împiedicat și ne-am trezit cu dânsa în trânsa. Ia să vedem ce mai spune edictul ăsta. Timp de 3 ani de zile, întregul regat se angajează să stea în post, veghe, studiu și fiți atente, lipsă de femei! Ce vrea să însemne toate astea? Alteță, știți, pe noi ne leagă un jurământ. Puțin în pasă, îl vei călca. În ruptul capului nu pot încălca, Alteță. Bai, călcai de bună pot. Domniță, nici măcar nu știți despre ce este vorba. O, cerule, mă lasă să slobod acum un oftat sub bolta ta. Trebuie să vedem! Da! Foto! Arată-ne! Ce? Scrisoarea! Hai! Uita voi vechea zlovă, iar tâlcul nepătruns al frumuseții în ochii îți stă ascuns. Este, mă. N-are nimic, domne. Din ochii fetelor am înțeles că ele sunt singurele academii în care încă mai arde focul prometeic. Căci unde, dacă nu în ochi limpezi, poți frumusețea să o deslușești? Ca prieten al regelui regizor voi fi eu. Rege, regizor, recuziter, rebută. Pofte! Nada! Hai, nu te mai umfla în pene atâta. Fetelor, hai să vă spun una bună. Ce s-a mai întâmplat? Băieții sunt gata de atac. Fetelor, la luptă. Pregătiți-vă armele, scoateți artileria grea. Nu capitulăm din prima, soldat! De ce? Noi am venit să vă spunem că acoperișul pe care îl avem este și al vostru, așa că vă primim cu bucurie în palat. De stăm în câmp. Măcar nu scaci cuvântul, majestate. Nici eu, nici cerul pe sperjuri nu-i vrem. Costar! Da, maestre, aici să stau în culisă. Taci, uite aici. Ia textul, ține microfonul, ia și talentul și bagă rit, că avem nevoie de premiul ăla unitar. Hai!